Bine ați revenit la Pastila de Beauty pe YouTube. Astăzi avem o nouă lansare din Sephora România. Este vorba de RAM Beauty sau RAM, prefer să-i spun RAM Beauty. Este brandul de beauty al Arianei Grande. O să deschidem pachetul de PR să vedem ce se află înăuntru și o să și testăm produsele. L-am primit chiar ieri, s-a lansat pe data de 13 februarie la noi în Sephora, așa că știți unde găsiți produsele. Primul lucru care mi-a atras atenția este logo-ul, care îmi place super mult. Faptul că are acest new wave, așa, kind of look to it. Îmi place și cutia și culoarea. Mi-aduce aminte cumva de Fenty, îmi aduce aminte de Fenty Skin și după aia de produsele lui Kim, îmi aduce aminte și de produsele lui Hailey Bieber din punct de vedere al culorilor alese pentru brand. O să vedeți că ambalajele sunt argintii și spun asta pentru că le-am văzut deja pe net. Sunt super curioasă să văd cum arată. Îmi place foarte mult genul ăsta de cartolină care îți prezintă și produsele. Am primit-o în acest pachet. RAM Beauty, Vivid Dreams, Limitless Possibilities, Experience a World of Beauty and Creativity. Acum, știu că mulți dintre voi o să spuneți că sunt extrem de multe branduri nou lansate, ba ale influencerilor, ba ale unor vedete. Sincer să fiu, având în vedere că sunt în industrie, mi se pare o extensie absolut normală în zona de business a ceea ce fac ei. Până la urmă, Ariana Grande cred că ne-a obișnuit cu foarte multe look-uri și switch-uri în zona de beauty, acel eyeliner pe care cumva l-are așa, e un trademark al ei. Și, sincer să fiu, dincolo de fiecare artist celebru, cred că este un mix de oameni super creativi care vin cu tot acest input, care se potrivească cu ceea ce sunt ei ca și artiști, dar și să vină cu o noutate din punct de vedere packaging și așa mai departe. Îmi place super mult zona de packaging, este acest gri deschis, I guess, dar mi se pare că toată lansarea, toate campaniile, tot ce a fost până în momentul de față e foarte futuristic-like, inspirat așa din tot ce înseamnă spațiu, inclusiv genul ăsta de cartolină, adică fotografia asta de campanie din poze mi se pare că are un fel de cască de astronaut sau un fel de hologramă, o chestie de genul ăsta, cu niște cristale care plutesc în jurul ei, nu dau seama dacă este pur și simplu un edit sau chiar așa au făcut fotografia. Singurul lucru care îmi displace sincer și mi se pare foarte pasé, genul ăla de păr în jurul gâtului făcut cu fixativ, n-am înțeles, dar hai să deschidem produsele. Îmi place super mult faptul că Sephora are toate noutățile. Găsești Fenty, găsești Jisoo, găsești branduri precum RAM Beauty și cu o mică mare întârziere, de obicei de un an, 2 ani, revin și produsele la noi în țară. Primul produs este acest highlighter Miss Neptune Highlighter Topper. Practic poți să-l adaugi, din câte am înțeles, din acest mic brief pe care l-am primit în pachet, peste orice. Îl poți folosi, bineînțeles, ca fard de ochi și alte lucruri. Lucrurile sunt limitless când vine vorba de make-up, adică poți face fix ce-ți dorești. Îmi place foarte mult zona de packaging. Îmi aduce aminte de un brand nordic care are aceste ambalaje refillable și axate cumva pe zona sustenabilă. Acest highlighter este nuanța Neptune, după cum am spus, și este un movuliu albăstrui, părea mult mai... O să le și aplicăm încet, încet după ce le deschidem. Un movuliu albăstrui care părea mult mai mov și mai intens în acest... Ce este? În această cartolină. Bun. Mergem mai departe. De asta am adus și pensulul de aici, pentru că vreau să și încercăm produsele. Deci îmi place foarte mult packaging-ul, vă zic sincer. Îmi place logo-ul și îmi place packaging-ul. Îmi place că a ales gen argintiu sau că au ales, echipa ei a ales genul ăsta de packaging argintiu, cromat, mat. Mi se pare super cool și mi se pare că e foarte fumată zona de auriu pe tot ce ține de industria de beauty. Wow, now this is cool. Deci arată efectiv ca, mai știți mingiuțele alea cu care ne jucam efectiv în spatele blocului, mate, dar așa cu un semi-sidef, un semi-shimmer efectiv. Asta cred că este crema de ochi. Are acel semi-shimmer, arată exact ca biluțele respective. Luci, dacă nu știi despre ce e vorba, eu sunt din 92, o să-ți spun o poză cu o chestie de genul ăsta. Ai fi zis că e ceva matifiant, dar de fapt este o cremă de ochi care are un efect de cooling. Simți într-adevăr o senzație de răcire. Pe asta nu o să avem cum să o testăm astăzi pentru că am deja machiajul, mai avem și alte lucruri de filmat. Însă, asta e ceva ce aștept să descoper într-un nou brand. O formulă inovatoare. Essential Drip Lip Oil. Știam de ce nu mi-am cumpărat lip oil-ul ăla care este foarte, foarte hyped de la Clinique, cred că e. Pentru că urma să primesc acest lip oil de la RAM Beauty. Uitați-vă la aplicatorul ăsta nebun. Efectiv arată, I don't know. I mean,
Are un soi de biluță în capăt care apparently se și învârte și are cumva așa un efect cooling. Genul ăsta de aplicator îl vezi de obicei, l-avea Huda Beauty pentru concealer, se folosește foarte mult la cremele care merg în zona de sub ochi pentru că are un efect așa de răcire și pur și simplu ajută la dezinflamarea zonei atunci când este cazul, gen se recomandă a fi folosit dimineața sau de la frigider sau mai știu eu ce. Lip oil. Acum, îmi place foarte mult ideea de lip oil, de buze naturale. Miroase a dulceață de zmeură, efectiv. Which is nice, I like it. Încă un balsam de buze care miroase a zmeură este cel de la Bioderma, by the way. Dar e doar caring, din nou, packaging-ul arată super cool, arată ca un fel de bullet. Și îmi place culoarea, dar culoarea nu se regăsește pe buze, adică nu e ca și cum se și vede, e pur și simplu un lip oil transparent. Cu siguranță o să rămâne printre preferate pentru că pur și simplu sunt obsedată de orice e clear. Am mai folosit un lip oil din ăsta până l-am terminat și urma să-mi iau altul și având în vedere că l-am primit pe ăsta o să-l pun pe hold. What is this? Ruj. Ok, m-am dat cu lip oil, nu o să mă mai dau cu ruj, dar uitați-vă cum arată. Despre asta vorbeam când ziceam că arată efectiv ca o cască de astronaut sau ceva. Poți să-i dai un zoom, Luci, ca să se vadă mai bine. Și practic prin partea asta de sus, prin acest hublou, vezi nuanța rujului. Nuanța este Drive-In Movie. Are niște filme, Ariana, nu putem zice. Are o textură velvety și logo-ul pe el. Este o culoare, nu știu ce să zic, Drive-In Movie. Nu mi inspiră multe, nu știu dacă e exact nuanța mea pentru că este o nuanță ușor mai portocalie și mie îmi plac zonele mai trandafirii, mai spre mov. Dar, anyhow, o să-l punem aici în față ca să-l aveți în vizor. Îmi place foarte mult zona de packaging. Că ar fi și refillable, cred că ar fi super cool. Mergem mai departe cu acest stick, care cred că e un multi-use stick care se poate folosi, da, pe obraj și pe buze și probabil că îl poți folosi și pe ochi să vii cu un setting powder după. La fel, nu pot să zic că mă dă pe spate culoarea, dar cu siguranță în această gamă găsim și alte variante. Mi-ar fi plăcut să fie un roz fucsia. I love the packaging. Să vedem, asta cred că este paleta de ochi. N-are rost să vă zic că am deschis efectiv pe story, deci urăsc genul ăsta de colete care au tot felul de mâțișori și de chestii în ele. Și Roc a venit și le-a scos pe toate și a băgat o mașinuță verde și, mă rog, în fine. Și primul lucru pe care mi l-a zis e că ăsta e pentru bunii. And it might be, you know, the shade. S-ar putea să-i placă lui Lenuța Tișa. Leni, Helenita. Mai avem ceva aici sau numai rumeguș de pus la scamă? Scamă era hamsterul lui sora mea de la Mureș. Hai să vedem. Asta cred că este paleta de ochi. Am văzut-o din nou, am o vagă impresie că nu mă încântă nuanțele, dar vreau să văd altceva. Chiar vreau să folosim paleta și vreau să vedem cât de pigmentate sunt și dacă avem farduri mate. Vă anunț că în afară de cartolina asta pe care nu m-am uitat așa pe diagonală, eu nu am văzut această paletă, nu am văzut niciun fel de review sau chestii de genul ăsta. Așa că este prima impresie pe care o am. Paleta de ochi. Din nou, zona asta de packaging mă duce cu gândul la efectiv navă spațială, nu știu de ce. Avem 3 farduri mate, dintre care o culoare super deschisă, basic, așa un butter, care merge cumva ca o bază, o nuanță care s-ar putea să-mi placă chiar foarte mult, așa ca un fard de ochi de everyday, care merge spre zona asta rozarie, trandafirie, maute, care vă spuneam. Încă un fard tot așa movuliu mai închis, care iar din nou îmi place ca și nuanță. Și avem un shimmer pe care nu cred că l-aș purta niciodată. Ăsta în mod ciudat cred că l-aș vedea într-un smokey eye de seară, așa mai înstelat Galaxy-like, și un negru ar vrea să fie, dar este un negru. Mie îmi place negru ăla gen carbon black și să vii on top cu altceva. Nu aș merge neapărat cu ideea de si de fat. Midnight Snack, așa se numește paleta, ceea ce mă face să cred că există și alte variante. Hai să testăm unul dintre fardurile astea. O să mergem pe deasupra a ceea ce am eu deja existent, pentru că suntem la finalul zilei, după cum vedeți, apune și soarele. Stați să vedem ceva. Nu, Eyeshadow Palette, Midnight Shadows. Create your own vivid illusions with this mix of mattes and shimmers that you can wear from daylight to midnight. Of course you can. Each curated palette is inspired by Ari's signature eye looks and features talc-free, ultra-blendable formulas. No, bun, hai să vedem. 6 palete. Evident că avem mai multe palete available. O să iau o pensulă și nu mă duc cu genul de pensulă, dar pentru aplicarea fardului. Hai să testăm nuanța neutră, care vă spuneam că merge cumva pe orice, pe colțul ochiului, și să vedem cât e de intensă. Actually like it.
arată bine. Cred că e genul meu de fard pe care îmi place să-l port cel mai des cu eyeliner, pentru că îți face așa un... Unde e eyelinerul? N-am primit eyelinerul. Aș fi vrut foarte tare să primesc și eyelinerul. Am înțeles că e foarte bun și nu difuzează. Am aplicat în colțul ochiului. Sincer, sunt chiar impresionată de cum se așează, având în vedere că am un alt fard pe sub și e făcut deja machiajul și în general ai venit cumva cu un primer. Să luăm o altă pensulă și continuăm cu a treia nuanță, care vă spuneam că s-ar putea să îmi placă super mult. Aici nu mai știu ce fac, hai să o punem sub ochi mai bine. Da, îmi place. E genul ăla de mauve de care vă spuneam. O să-mi fac un everyday look și vă dau tag pe Instagram sau poate chiar pe TikTok. Apropo, pe TikTok facem doar contentul în engleză și poate facem un everyday look folosind aceste produse sau câteva dintre ele. Pentru că, după cum am spus, nu mi se pare că toate produsele sunt neapărat în nuanța potrivită pentru mine. Așa arată fardul, mi se pare destul de pigmentat. Hai să încercăm și pe cel shimmery albastru. Nu pe ochi, că trebuie să mă duc să iau copilul de la grădiniță și mai avem ceva de filmat. Dar pe mână. E super pigmentat, n-ai ce zice. Deci chiar e super pigmentat. Asta e nuanța de albastru. Și cu degetul mic o să iau nuanța asta shimmery de... Băi, argintiu, efectiv! Deci e ca... N-ai cum. Super argintiu. Da. După cum așteptam, fardurile sunt pigmentate și arată super bine, dar dacă ar fi să car paleta asta după mine, aș căra un principal pentru cele trei nuanțe mate. Cam atât, asta a fost unboxing-ul pe care l-am făcut pentru cea mai recentă lansare în Sephora România. S-au lansat pe data de 13 februarie, după cum am spus, produsele Arianei Grande, Rem Beauty, R-A-M Beauty, cum vreți voi să-i spuneți. Și cam asta a fost o primă impresie despre produse. Ne vedem pe Instagram și pe TikTok cu un more in-depth use of them, pentru că cu siguranță acesta va deveni preferatul meu. Sunt curioasă să încerc și genul ăsta de highlighter care este movuliu și în rest, ce să zic, mai vedem cu paleta, dacă o plimbăm după noi sau nu.